Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, la Dialogul Speranței. Ne bucurăm să fim alături de dumneavoastră încă o ocazie și astăzi. Și este bucuria noastră să vă avem în fiecare seară de marți de la ora 21, miercuri de la ora 12 sau duminică după amiază de la ora 15. Vă mulțumim tare mult pentru reacțiile dumneavoastră și pentru vorbirea dumneavoastră de bine. Vă așteptăm întotdeauna să reacționați atât la numărul de telefon de pe pagina emisiunii Dialogul Speranței sau să scrieți comentariile dumneavoastră atunci când emisiunea este pusă la dispoziția dumneavoastră. Vorbim astăzi despre o nouă parabolă. În ultima perioadă am făcut lucrul acesta săptămână de săptămână și am luat metoda Domnului Iisus Hristos de a transmite informație utilă către oamenii care au nevoie de Dumnezeu. A învățat Domnul pe oameni prin intermediul parabolelor. Astăzi vom vorbi despre o altă parabolă sau pildă numită pilda banului pierdut. Ca să înțelegem răspunsurile care ne sunt utile pentru viața noastră spirituală, am chemat aici în platou oameni care, așa cum făcea Mântuitorul, se preocupă de găsirea acelor oameni care s-au îndepărtat de Dumnezeu, care l-au uitat pur și simplu pe Dumnezeu și depun eforturi, investesc timp și energie de a-i recupera pe oamenii aceștia, de a-i ghida către Dumnezeu pentru ca oamenii să-L poată cunoaște și să primească mântuirea. Mulțumesc astfel celor care sunt în platou astăzi pentru prezență, dar și pentru efortul pe care dumneavoastră îl depun de a face ceva pentru comunitatea din care fac parte și a îndreptat pe oameni către Dumnezeu. Vă mulțumesc și bine ați venit, domnul Ciobanul, alături de noi astăzi. Mulțumesc pentru invitație și mă simt onorat. Cu drag totdeauna. Domnule Haci, bine ați revenit alături de noi astăzi. Mulțumesc pentru invitație. Și alături de mine este Iemi, cum ești astăzi? Am așa o bucurie să pot discuta despre acest subiect și sunt gata să aflu de la oamenii care au venit astăzi în platou la noi, să vedem ce ne spun la întrebările noastre, la dilemele pe care le avem cu privire la această parabolă. Este foarte interesant ce spui, Iemi. De-a lungul timpului, chiar și atunci când ai un parcurs în a-L cunoaște pe Dumnezeu, parcă apar dilemele pe zi ce trece, da? Și doar studiind cuvântul lui Dumnezeu și împărtășindu-L cu ceilalți, dilemele acestea pot fi dezlegate, să spun așa, și putem să primim răspunsuri din partea lui Dumnezeu prin intermediul oamenilor care ne ajută să ne dezvoltăm și să ne întregim imaginea despre Dumnezeu. Asta vom încerca să facem și astăzi, să vedem ce ne transmite Dumnezeu prin pilda aceasta a banului pierdut. N-aș putea spune că e o dilemă, domnul Ciobanu, dar de multe ori mă gândeam de ce a fost nevoie de atât de mult efort să găsești acel ban. Și pe de altă parte, mă gândesc dacă tot efortul acela a prins lumina, mături casa, deschis geamurile, strigi într-o parte în alta, chemi ajutoare în sensul acesta, de ce o fi fost și apoi reacția de la final, am găsit banul, da? De ce a fost nevoie de tot efortul acesta pentru un bănuț? Nu cred că era o valoare foarte mare a acelui ban. De ce e nevoie să depunem atât de mult efort pentru un singur ban? Tocmai aici e frumusețea pildei, pentru că Mântuitorul ne ajută să înțelegem că e o mare valoare banul care s-a pierdut în ochii lui și așa trebuie să privim și noi lucrurile. Dacă ar fi să gândim un pic la modul general, aș vrea să spun că oaia s-a pierdut departe, pe islaz, printre hățișuri. Banul s-a pierdut în casă. Și atunci apare întrebarea aceasta, e posibil ca noi să ne pierdem în casă, în biserică? Eu să fiu un membru al bisericii și să mă pierd în biserică? Da, e posibil și cu atât drama este mai mare, pentru că praful necredinței, praful nepăsării, praful indiferenței, praful îndrăgostirii de lumea deșartă poate să mă acopere și frumusețea strălucirii pe care mi-a dat-o Hristos prin jertfa de la cruce să nu mai oglindească în viața mea. Și atunci El este Cel care mă caută și vom vedea noi pilda ce ne spune pentru ca să strălucim din nou și să avem valoarea pe care ne-a dat-o cerul dintotdeauna.
Mulțumesc tare mult, domnule Haci. Fără doar și poate, banul acesta simbolizează un om care s-a depărtat de Dumnezeu. Da? Un om care s-a pierdut. Și spunea domnul Ciobanu, și e un paradox, dar din nefericire este cât se poate de real. Iată că nu este suficient să faci poate dintr-o biserică, să ai garanția că ești mântuit, ești în siguranță, vei ajunge în împărăția lui Dumnezeu. Unii oameni se pierd și în biserică, da? Asta transmitează noastră mai devreme. Întrebarea pentru noastră este cum se ajunge acolo? Cum să ajungi în casă sau în biserică să devii atât de nesemnificativ? Să fii în mijlocul oamenilor, poate că oamenii chiar să nu-și dea seama că tu ești acolo. Și lucrul acesta, știți, când se vede cel mai bine, când lipsești, da? Nimeni nu-și dă seama că ai lipsit de la biserică în acea zi, pleci din casă și nimeni nu-și dă seama că tu ai plecat din casă. Adică prezența ta nu s-a făcut atât de simțită ca oamenii să-și dea seama în momentul în care ai plecat. Cum se ajunge acolo, domnule Haci? Adică, care a fost traseul unui astfel de om? Ce traseu a parcurs încât a ajuns într-o astfel de situație să se depună praful asupra lui încât să fie nevoie de intervenție exterioară ca omul să poată fi găsit reabilitat? E foarte interesantă această metaforă a banului pierdut, pentru că ea, de fapt, arată... Banul e o valoare. Nu știm, nu avem informații, am vrea să avem mai multe detalii, ce monedă era, dacă era de aur, de argint, cât valora, pentru că dacă era o monedă nesemnificativă într-un ban, nu știu dacă facem atâta curățenie. Dar pentru o monedă destul de semnificativă, depui eforturi serioase pentru a o găsi. Oricât de important am fi noi sau a ne crede importanți, pentru că până la urmă cred că această idee vrea să transmită parabola, un ban s-a pierdut în casa unui gospodar, unei femei. Oricât de important ne crede că suntem noi, casa, am putea să extindem aici această metaforă, să, nu știu, să facem referire la casa lui Israel, nu am putea. Iisus folosește la un moment dat expresia aceasta, metafora aceasta, la oile pierdute ale lui Israel. În această casă exista un ban pierdut. Interesant este întrebarea când a observat femeia că este pierdut. Adică noi ca și oameni, ați amintit de această idee și îmi place foarte mult, putem fi în biserică, putem să ne considerăm importanți, putem să credem despre noi că suntem mântuiți, dar la un moment dat să găsim și să ne dăm seama că suntem pierduți. De fapt, aici noi nu ne prea putem da seama, pentru că banul nu-și dă seama. Banul este un fel de obiect, e un obiect și are nevoie cineva să-l găsească, adică cine? Hristos. Noi nu ne putem da seama de starea în care suntem și aici dacă ne uităm la Israel, ei se considerau învățătorii, religioși, toți ceilalți farisei, că sunt mântuiți, nu? N-aveau nevoie. Dar Hristos știe și această femeie știe că banul este, când conștientizează, când își dă seama că banul este pierdut, atunci o caut. Domnul Ciobanu, se discuta mai devreme de valoarea acestui ban. Dar și mă gândesc ce anume dădea valoarea acelui ban? Moneda în sine sau numărul scris pe monedă? Adică dacă pe monedă era 100 de bani sau era scris un ban, era mai valoroasă moneda când scria 100 de bani, ar fi căutat stăpânul casei. Și aici vorbim despre Iisus Hristos. Dacă ar fi scris un număr mai mare, îl căuta mai repede, dacă scria doar un ban, mai lăsa să aștepte. Ce anume de valoare acelei monede? Mă gândesc la faptul că în antichitate zestrea unei femei îi constau banii aceștia pe care dânșa i-a primit de la mama ei și îi transmitea fiicelor ei mai departe. Era o mare nenorocire să piardă ceva din suma acestei valori pe care ea trebuia să o transmită și fiecare ban era valoros în sine. Acum, dacă facem aplicația la frumusețea caracterului Dumnezeu, constatăm faptul că la Dumnezeu, nu faptul că scrie pe mine un leu și pe tine 1.000 de euro sau mai mult, da? Pentru Dumnezeu toți suntem valoroși și prețioși și în ochii lui lucrul acesta este foarte semnificativ. Și Dumnezeu aici vrea să ne atragă atenția prin pilda noastră că banul acela poate neînsemnat, poate atât de
totuși în ochii lui Dumnezeu are valoare incomensurabilă. Și noi am fost atât de valoroși încât El a părăsit cerul și a venit în lumea noastră să ne salveze și să ne mântuiască. Vă aduceți aminte, circula o poveste în copilăria mea despre felul în care ar trebui să punem preț pe munca noastră, despre acel tânăr. Era o poveste, practic, care l-a trimis tatăl la muncă, da? Și el s-a dus la mamă, s-a cerut un ban și când a venit la taică-su să-i arate ce a câștigat, el tatăl l-a aruncat în foc. Și se întâmplă treaba asta de vreo 2-3 ori, până în momentul în care își dă seama că el trebuie să chiar să muncească. Și după ce a muncit și a făcut el banul respectiv și tatăl i-a aruncat în foc, s-a băgat cu mâinile în foc, a scos prin jăratic și a scos banul. De ce? Pentru că muncise pentru el. Vedeți la un lucru, în momentul în care nu ți aparține ceva, nu ți-i la el. Da? Și nu-l cauți indiferent ce valoare are. Faptul că Hristos i-a creat pe oameni și i-a răscumpărat cu propriul lui sânge, asta dă valoare unui om. Da? Când știi că ți-a aparține, este al tău, asta te determină să mături casa, să aprinzi lumina, să deschizi geamurile. Asta a determinat pe stăpânul casei, da? Să caute banul acela, indiferent că scria 10 lei, că scria 1000 de lei. Da? Este al tău, țin la el. L-am creat, m-am jertfit pentru el, am murit pentru el și fiecare din oamenii acestui pământ, indiferent de valoarea monetară pe care o au în buzunare sau în bănci, are aceeași valoare înaintea lui Iisus Hristos. Da? Asta l-a determinat. De ce? Da. Pentru că Hristos a murit. Valoare. Pentru că Hristos a murit pentru ei. Și ce a făcut Hristos pentru tine îți dă valoare. Am văzut adesea prin magazin oameni care se apleacă după 10 bani, după 5 bani. Și poate sunt bine îmbrăcați, au o condiție socială destul de ridicată. Am asistat la o discuție când cineva foarte evaziv așa a spus, ridicați-l că e valoros. Suna puțin a... Ironie. Și dânsul s-a apropiat și foarte hotărât a spus, este foarte valoros, domnule. Cineva a muncit și a investit în el și noi trebuie să privim ca atare. Și mi-a plăcut atitudinea aceasta și dacă îi vom învăța pe copii respectul față de muncă și, cum spuneați dumneavoastră, lucrul acesta este educativ și important. Îmi place atitudinea femeii, adică ea aprinde lumina, ea începe să măture, să dea obstacole la o parte, adică e un interes din partea ei care se vede. Acesta e interesul cerului pentru mine și pentru noi care am fost pierduți. Cerul depune orice interes pentru ca să ne recupere. Mulțumesc! Trăim în teritoriul românesc și poate și în teritoriul lumii, da? Să zicem, mă voi referi acum pentru întrebarea care urmează în mod special la teritoriul nostru românesc și nu prea te bucuri, vorbesc de omul, de românul din România, nu prea te bucuri când celuilalt îi se întâmplă ceva bun. Dar te bucuri foarte mult, așa ne-am învățat noi, când îi se întâmplă ceva rău. Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu ne-a transmis aceste cuvinte. Bucurați-vă cu cei ce se bucură, plângeți cu cei care plâng, domnule Alehaciu Nisim, dumneavoastră vreau să vă adresez prima dată această întrebare. Femeia aceasta nu numai că se bucură ea, că găsește moneda pierdută, moneda de argint, așa cum descrie parabola aceasta din Luca 15, de la versetul 8 la versetul 10, nu doar că ea se bucură, ci știe sigur că dacă îi va chema și pe ceilalți, se vor bucura și ei. În spațiu românesc, ce anume poate să mă facă pe mine să ajung la această performanță, pentru că eu cred că e o performanță, să mă bucur cu cel căruia se întâmplă ceva bun și să plâng cu cineva căruia îi se întâmplă ceva rău sau pierde ceva. De fapt, această parabolă ne transmite modul în care reacționează și cum procedează Dumnezeu cu noi. Noi ne bucurăm și există vorba aceasta în popor când crapă și capra vecinului. Există foarte multă invidie, de fapt, tot ați făcut mențiune la poporul nostru, 99% suntem creștini, nu? Dar într-un studiu pe care l-am citit recent pe revista Semnele Timpului, îl pot găsi respectătorii noștri, românii sunt unul dintre cei mai invidioși popor. Deci suntem foarte invidioși. Pe celălalt, cred că și comunismul a reușit să ne distrugă și chiar arată și justifică în studiul acesta. Noi trebuie să schimbăm această mentalitate. De fapt, această femeie arată
cum ar trebui să fie starea comunităților noastre. Familia, nu? Comunitatea este o familie mai mare, cu toții suntem, ar trebui să simțim unul cu celălalt. Și când vine vorba de o valoare pe care o are acest ban, o valoare destul de mare, pentru că nu cred că pentru ceva foarte mic ar fi chemat chiar toate femeile, vecinile ei, dar pentru că era o valoare destul de mare, e chemat pe toți să se bucure. Bun, extrapolând puțin această imagine, pentru că trebuie să ținem cont că e parabolă și o ducem la aplicabilitatea soteriologică în planul de mântuire, această femeie reprezintă pe Hristos aici, nu? El se bucură. Hristos se bucură cu alte ființe, cu îngeri, cu alte ființe din alte planete, pentru că știm sigur, vedem că universul acesta i-au căutat oamenii de știință și nu i-au găsit capătul. Cu siguranță există alte planete, alte galaxii, alte ființe create de Dumnezeu care se bucură de faptul că planeta noastră a primit această oportunitate și acest mare har al întrupării lui Iisus Hristos. Dumnezeu a venit pe planeta aceasta și după ce s-a coborât, după ce s-a sacrificat pentru noi, a murit Hristos, s-a întors în ceruri, s-a întors să împartă această bucurie cu alte ființe cerești și se vor bucura și se bucură pentru noi, pentru că noi, pământenii, suntem mântuiți prin harul acesta lui Hristos. Mulțumesc foarte mult, domnule Constantin Cebanu. Poate creștinismul sau o religie adevărată, curată, a întâlnirii reale cu Dumnezeu, să mă facă dintr-un om invidios, care mă bucur de necazul altuia și plâng la bucuria altuia, să inverseze lucrul acesta în viața mea? Sincer să vă spun că dumneavoastră ați deschis paranteza aceasta, m-a durut realitatea societății noastre care pleacă din inima mea, pentru că eu sunt un element al societății și societatea e compusă din asemenea elemente, nu? Cât de greșită este optica aceasta? Și cred că trebuie să fie o schimbare de paradigmă. Absolut e necesar să gândim altfel. Adică mă gândesc la Germania sau o țară occidentală unde nivelul de trai e mai ridicat. Ce se întâmplă când lucrurile îți merg bine ție și vecinului? Voi simți și eu lucrul acesta și voi bine. Toată societatea este influențată. Exact, exact. Cred că așa ar trebui să gândim noi în privința aceasta. Și atunci, cum spuneați dumneavoastră, biserica din care fac parte mă ajută în lumina Evangheliei să-mi schimb mentalitatea și să spun să gândesc ca și Hristos. Zice el, pentru bucurie care era pusă înainte că ne va vedea mântuiți în slava lui, a părăsit cerul și a venit aici la noi să ne răscumpere. Deci el a pus pe primul plan fericirea noastră și a uitat de fericirea lui. Cred că biserica are menirea și această chemare să creeze în mentalul acelei societăți ideea aceasta de a privi la binele și la fericirea celor din jurul nostru. Ce frumos ar arăta o societate în felul acesta. Și să nu aștept să se schimbe vecinul meu. S-ar putea el să nu se schimbe niciodată. Dar să încep să mă schimb eu. Și prin felul meu de a reacționa cu cei din jur, ei să simtă că așa e bine. Eram odată la un penitenciar de minori și un ofițer a spus, domnule, nu mai vă mai pierdeți vremea cu copiii ăștia, că ăștia așa sunt scursura societății, sunt aici. Și am spus, domnule, n-am venit pentru că aici sunt niște elemente valoroase, ci am venit că sunt semenii mei și Hristos îmi spune că în ziua aceea judecății finale mă va întreba, ai mers la copiii aceia? Le-ai făcut ceva bine în locul meu? Pentru că eu n-am putut să merg acolo. Deci noi îl reprezentăm pe Hristos și dacă îl reprezentăm pe Hristos, atunci nu privim ce valoare are el așa grosomodo, ci privim ce valoare are prin faptul că Hristos a murit pentru el la cruce și el e valoros în ochii lui Dumnezeu poate mai mult decât mine. Și în felul acesta lucrurile pot fi vindecate și în cadrul unei societăți și în cadrul unei biserici. Mulțumesc mult! Mă gândesc aici la un aspect. Nu-i... Și aceasta e marea problemă a societății românești, dacă tot ați menționat. Noi așteptăm să facă altcineva. Dar dacă eu m-aș bucura pentru, nu știu, un lucru frumos care îi se întâmplă vecinului meu, dacă eu îmi schimb mentalitatea și mă bucur, să știți că lucrul acesta îl va afecta și îl va schimba și pe el. Pentru că în momentul în care va vedea că eu mă bucur pentru ceea ce are el, pentru ceea ce a găsit el, pentru ceea ce
pentru fericirea lui, atunci se va bucura și el. Adică viața mea, eu, prezența mea și ceea ce sunt eu îl va schimba și pe celălalt. De aceea cred că trebuie să facem noi pasul acesta. Nu așteptăm să facă ceilalți, ci responsabilitatea este la mine. Să nu uităm că Hristos a făcut mai întâi. El a luat decizia în planul de mântuire pentru a se sacrifica, pentru a oferi dragoste. Domnul Ciobanu, vorbeați la început de anumite diferențe între pilda oii pierdute și a oamenii pierdut. Poate ne ajuta să înțelegem mai mult. Eu știam că în Scriptură niciun cuvânt nu este pus la voia întâmplării sau de prisos. Ce mai degrabă, fiecare lucru pus acolo are o anumită învățătură. Ajutați-mă să înțelegem care este diferența între oaia pierdută și banul pierdut, pentru că la prima citire înseamnă cam același lucru. Fie s-a pierdut o oaie sau un ban, s-a dus cineva și i-a căutat. Care este diferența între cele două? Semnificativ este lucrul acesta, pentru că oaia conștientizează faptul că este pierdută, n-are puterea să se reîntoarcă, trebuie păstorul să intervină și să o aducă înapoi în staul. Pe când banul în casă, pierdut pe sub pat sau așa, pe undeva, el nu conștientizează faptul că este pierdut. Și lucrul acesta devine foarte critic. Mi-aduc aminte, ca și copil, eu am crescut lângă un iase renumit din județul meu și acolo un vecin al meu lucra ca și îngrijitor la o fermă de porci. Și mi-a povestit un caz ciudat care i s-a întâmplat într-o noapte. La vizita de dimineață, când a luat în primire, a văzut că pe spatele multor animale era câte o răsătură uriașă de câțiva centimetri. Ce se întâmplase, de fapt? Niște șobolani roseseră grăsimea și ei n-au mai simțit lucrul acesta decât în momentul în care s-a ajuns la nerv. Și acum, dacă e să transpunem din punct de vedere spiritual, mă gândesc la lucrul acesta, cât a mai rămas sensibil în mine din ceea ce Hristos mă învață, mă îndeamnă să fiu, cât creștinism autentic al Domnului Hristos mai trăiește în mine. Oare nu rămân eu indiferent la durerile, la necazurile, la problemele celor din jurul nostru? E foarte semnificativă pilda aceasta Mântuitorului cu banul pierdut, pentru că indiferența aceasta de care eu pot da dovadă îi afectează pe cei din jurul meu și în final mă va afecta pe mine, pentru că e vorba de pierderea mea. Și Dumnezeu dorește ca eu, știți, e ca și un influx de acesta, când străbate și tu nu mai poți să tragi mâna de pe plita fierbinte pentru că nu reacționează stimulul, da? Și din punct de vedere spiritual se poate întâmpla orice ar fi în jurul meu, mie nu mai pasă de nimic, să trăsnească în jur, să ardă, bine că eu duc bine, bine că eu merg bine, aici e problema dureroasă și ar trebui să ne rugăm Domnului să ne vindece de lucrul acesta ca să fim sensibili la durerile și nevoile celor din jur. Aici este o mare problemă și mă întorc la dumneavoastră, domnule Haci. În societatea noastră încercăm să nu mai deranjăm pe cei de lângă noi. Doamna, e și el matur, poate să citească și el Biblia, își poate da seama despre ce este bine, ce este rău. Stă până la urmă în conștiința fiecărui om să poată face diferența dacă ceea ce face bine este în regulă sau nu este în regulă. De ce ar trebui să mai intervin eu în viața lui? Poate deveni deranjantă intervenția mea, n-aș vrea să supăr pe cineva, lasă-l să se descurce de unul singur. Este sănătos un astfel de mod de gândire, domnul Onisim? Adică să nu-l deranjez pe cel de lângă mine cu Scriptura, cu nevoia lui de a se întoarce la Dumnezeu, cu nevoia de pocăință, lasă-l să se descurce, că e destul de mare. Da, starea aceasta de nepăsare e o caracteristică a societății secolului 21. Nu ne place să fim deranjați și nici nu vrem să-i deranjăm pe ceilalți, însă trebuie să înțelegem că cu foarte mult tact, cu responsabilitate, cu dragoste, cu dedicare, suntem răspunzători înaintea lui Dumnezeu să-i ajutăm pe cei care sunt pierduți. Adică, bun, acum, în primul rând, că ne referim la casă, în primul rând avem responsabilitatea a cei din casa noastră să fie câștigați, nu? Adică, eu și casa mea, spunea eu, să vom sluji Domnului. Degeaba eu că sunt foarte mulți oameni și așa, cu un fanatism și bigotism religios care am întâlnit, așa, să le spună vecinilor să facă, dar ei au probleme în casa lor, în familia lor. Adică, haideți să înțelegem că trebuie cu multe... Adică să ai și legitimitate să deranjezi pe cineva, nu?
Adică prima dată, dacă tu nu trăiești și dacă nu are putere Evanghelia să te schimbe pe tine, nu poți să mergi să spui celorlalți că e pierdut. Da, păi de altă parte poate interveni și în mintea noastră gândul că așa sunt și eu păcătos, chiar dacă știu eu, de ce să-l mai anunț și pe vecinul, da? Că nici nu trebuie să ajungem, să așteptăm să ajungem la o stare de perfecțiune, da, de neprihănire, ca apoi să fac ceva pentru cel de lângă mine. Și mai degrabă, vecine, uite, e un semnal de alarmă și eu am nevoie să fiu recuperat, da? Dar cred că trebuie să facem ceva împreună să ne schimbăm. Nu e în regulă ceea ce se întâmplă, deci, în viața noastră. Dacă îi spun vecinului meu și vecinul vede că sunt vulnerabil și spun că sunt păcătos și vede că recunosc lucrul acesta, el va recunoaște și el că e păcătos. În prima dată, în primul rând și prima dată, trebuie să arăt și să am eu atitudinea aceasta, pentru că nu, să nu uităm că parabola aceasta este despre mine, despre cei care și-au pierdut simțământul acesta al faptului că sunt pierduți. Nu-și mai dau seama, adică eu dacă îmi dau seama și spun lui că am nevoie de Hristos, el își va da seama și el. Adică prima dată cred că trebuie să-i spun asta, că sunt pierdut și eu și am nevoie de Hristos, de mântuire. În regulă. Aș vrea să mergem puțin mai departe în înțelegerea acestei parabole și aș vrea să vă adresez această întrebare, domnule Constantin Ciobanu. Ce lecție primim din această parabolă pentru familie în general și pentru familia noastră? Pentru că telespectatorii care ne urmăresc au familii. Și e o lecție pentru fiecare familie în această parabolă. Care este lecția transmisă de aceste cuvinte? Vreau să leg puțin discuția anterioară, și anume, s-ar putea să fie deranjant pentru copilul meu sau pentru soția mea sau pentru vecinul meu faptul că eu îi prezint bucuria împlinirii mele că voi fi cu Dumnezeu în raiul său. Dar dacă voi ști în ce manieră să o fac și dacă voi avea o eleganță pe care Hristos o sădește în sufletul meu, chiar dacă el se va simți deranjat acum, mai pe urmă va conștientiza că lucrul acesta a fost benefic și poate cândva va mulțumi pentru lucrul acesta. Adică să nu fie într-un stil obraznic, să nu fie într-o manieră supărăcioasă, să nu fie, de exemplu, copiii noștri. Mereu și mereu să-l bat la cap, mă spunea cineva, zice, nu vreau să mai aud de religie, pentru că tata m-a terminat. Zice, în fiecare dimineață dormeam și noi ca și copilași și venea cameră și striga drept și săream din pat și ne alinia să ne rugăm și așa, și a devenit această religie a tatălui ceva insuportabil pentru mine. Ori în maniera aceasta niciodată copilașul nu va fi atras de Dumnezeu și de mântuire. Și atunci cine-i greșitul? Sau cel care a... Cine-i pierdut? Sigur, pierdut. Care a procedat, nu? Ce trebuie făcut în privința aceasta? Eu cred că mai întâi copilul ar vrea să vadă, măi, cât de bun este tata, cum știe el să se roage, cum face el bine semenilor, îmi place, aș vrea să-i copii și eu exemplu, model. Așa să-l atrag, altfel nu cred că va fi. Și în familia mea, în felul acesta, fiind un model și un exemplu, se vor stârni întrebări, măi, dar de ce faci tu așa? Care e problema? Și de acolo pot discuțiile să aducă unele adevăruri de care avem nevoie cu toții. Cam așa aș vedea eu tehnica aceasta a rezolvării acestor probleme. Vorbim puțin despre familie, despre parabola aceasta care comunică un adevăr către familie. Ce învățătură credeți că transmite această parabolă familiei? Familia e o instituție creată de Dumnezeu și dată omului chiar din paradis. Dumnezeu a oferit darul familiei și darul zilei de odihnă, a sărbătorii odihnei. Și dacă ne orientăm chiar cum Dumnezeu a programat lucrurile acestea de la început și mergem pe filiera aceasta, e bine de noi. Dacă încercăm noi să scurcircuităm, să schimbăm, atunci lucrurile nu vor aduce binecuvântare pentru sufletele noastre. Familia e un dar divin dacă îl păstrăm așa cum Dumnezeu ne l-a încredințat de la început. Când ne uităm la familia din timpul nostru postmodernă, avem multe lucruri de zis și ne gândim la faptul că Dumnezeu ne cheamă să ne întoarcem la origine. Adică Adam n-a fost căsătorit cu Ion, ci a fost căsătorit cu Eva. Și mergem pe linia aceasta și Dumnezeu a hotărât așa și noi suntem de acord așa să fie.
chiar dacă noi numim că sunt niște adicții și trebuie să ținem cont și de lucrurile celelalte, ne întoarcem la original. Și atunci când privim originalul, orice abatere o îndreptăm spre original. Nu că vreau eu sau că vrei tu, ci așa vrea Dumnezeu. Și numai pe linia aceasta va fi binecuvântare, cum vrea Dumnezeu. Ei, ori am o strângere de inimă când văd ce se întâmplă în societatea noastră postmodernă cu lucrurile acestea și se încearcă atât de mult să facă lobby pe seama aceasta ca să ne obișnuim și cu ceea ce Dumnezeu nu a oferit. Ori biserica este chemată și eu, ca și model al familiei, să demonstrăm că familia, cum a organizat-o Dumnezeu de la Geneză, trebuie să meargă până la capăt. Dacă societatea noastră a rezistat până în timpul acesta, a rezistat datorită unei familii bine ordonate și echilibrate. Dacă aici se umblă la temelie, pentru că familie e temelia societății, vom vedea o societate care se ruinează. Să nu ne facem iluzii că va fi altfel. Așa că, Doamne, dă-ne înțelepciune să iubim familia în felul în care Tu ai ordonat-o, ai organizat-o de la început. Parabola aceasta, domnule Lehaciu Nisim, vorbește despre faptul că femeia avea 10 monezi și o monedă a fost pierdută, un ban a fost pierdut. Hai să ne imaginăm că rămânem în domeniul acesta al familiei, să ne imaginăm că familia are 10 copii. Mai rar se întâmplă lucrul acesta în timpurile noastre, poate că în trecut aproape toate familiile erau așa cu mulți copii și părinții mei în astfel de familie au crescut. Și întrebarea mea este, femeia aceasta pierde un singur copil. Cât de important este pentru ea faptul că pierd un copil? Deci am 9. Am rămas cu 9 copii, ce dacă unul nu este lângă Dumnezeu? Că despre asta e vorba. Cât de important este pentru această femeie și în ce mod înțelegem ce a vrut să spună Domnul Iisus Hristos prin această parabolă? Este foarte greu să înțelegem gândul și dragostea unei mame. Eu mă uit câteodată și văd femei care au copii și se plâng că unii dintre copiii lor sunt plecați sau sunt pierduți, sunt departe de Dumnezeu. Și îmi dau seama și am văzut lucrul acesta de multe ori, femei de genul acesta, femeile care au această problemă, să se comporte cu fiii lor pierduți, să facă mai mult pentru cei pierduți, pentru unul dintre ei care este pierdut, decât pentru cei care sunt lângă Dumnezeu. Și cumva lucrul acesta este deranjant pentru ceilalți. La fel ca în parabola fiului risipitor. Adică unii dintre frații celui pierdut se simt deranjați. Dar așa e dragostea unei mame, așa e dragostea lui Dumnezeu. O dragoste paradoxală. Adică face tot ce poate ea pentru ca să câștige pe cel pierdut. E greu de înțeles, dar experiențele din acesta m-au uimit și m-au copleșit. Și sunt multe astfel de mame care fac tot ce pot ele, se roagă. De multe ori am văzut mame care le oferă scriptura fiilor lor, le cumpără o scriptură frumoasă, le oferă ca și dar. Și toată viața, cât trăiesc pe pământul acesta și la bătrânețe, se roagă insistent. Și unele dintre ele, asta e marea dramă, nici măcar mor, încheie viața pe pământul acesta și nu știu dacă copiii lor au fost câștigați pentru Dumnezeu sau nu. Da, spre marea bucurie a lor vor descoperi la înviere, când Domnul Iisus Hristos se va întoarce, că acei copii care au fost plecați și pierduți sunt câștigați pentru el. De fapt, pilda aceasta spune că avem o mare responsabilitate și aproape am putea spune că responsabilitatea față de cei pierduți este mai mare. Adică trebuie să facem tot ce ne stă nouă în putere, în putință, să-i câștigăm pe cei care sunt pierduți și plecați. Domnul Cebanu, trebuie să recunosc că m-a tulburat povestea dumneavoastră despre penitenciarul acela de copii. M-a tulburat reacția acelui om care v-a spus că copiii aceștia sunt scursura societății. O să vă întreb, cine stabilește valoarea unui om? Da? Și ce anume îți dă ție legitimitatea să spui, domnule, el nu are nicio șansă la mântuire. Noi cunoaștem o altă societate care spunea, numai noi avem dreptul la mântuire, ceilalți nu au dreptul, da, și așa mai departe. Vreau să ne îndreptăm atenția către acești copii, da? Către penitenciare, unde sunt adulți, unde sunt bărbați și femei, unde sunt copii, oameni care
suferă pedeapsă pentru anumite greșeli care le-au făcut în viața lor. Oamenii aceștia nu mai au dreptul la mântuire, adică pentru ei n-ar trebui societatea aceasta să facă ceva. Care este responsabilitatea noastră pentru astfel de oameni? Da? Vă rog. Mă bucur când văd inițiativea societății sau cel puțin a unor organizații care se ocupă de asanarea acestor lipsuri care apar în viața copiilor sau chiar în viața adulților. Și vreau să felicit pe cei care se jertfesc, se sacrifică din toate punctele de vedere pentru a oferi o mână de ajutor și știu că dumneavoastră așa lucrați în domeniul acesta foarte mult și vă apreciez pentru că sunteți aproape și de cei care poate n-au atâta valoare în ochii societății pentru că sunt dincolo de gratii. Însă vreau să vă spun că s-ar putea ca ei să fie mai liberi decât noi care suntem aici în libertate. Pentru că libertate nu înseamnă neapărat doar să nu ai cătușile pe mâini, sau ci libertate înseamnă să te bucuri de tot ce e frumos, să te jertfești pentru binele celor din jur, să trăiești pentru fericirea lor. Și atunci te gândești, diminuarea acestei libertăți poate fi și în cadrul familiei. Am văzut unii părinți plângând și spuneau așa, zice, de ce a luat-o razna? M-am dus în străinătate, am câștigat bani, i-am oferit tot ce are nevoie, spunea părintele. Dar tocmai aceasta era problema, că înainte de a avea bani și a avea niște facilități materiale, copilul avea nevoie de dragostea părintelui, avea nevoie de afecțiunea părintelui, ca și acel copilaș care era îndrăgostit de tatăl când îi spunea povestea de noapte și mergea la odihnă. La un moment dat tatăl zice, nu mai am timp, o să înregistrez și o să-i pun povestea, și a mers de vreo două ori treaba aceasta. Dar într-o seară, băițelul, când a văzut că lipsește tatăl, a strigat în gura mare, tăticule, vreau să stau pe genunchii tăi. Asta este problema. Noi trebuie să ne împrietenim cu copiii noștri înainte de a le oferi niște daruri materiale și ei când vor simți că noi suntem prieteni cu ei, atunci ne vor da și respectul de părinți și lucrurile vor merge pe făgașul normal. Așa că poate am făcut greșeli ca și părinți în privința aceasta, să contăm pe dragostea lui Dumnezeu, că El ne iubește. Și am văzut părinți care și-au văzut copiii întorși la Dumnezeu, că nu mai erau în viață. Părinții s-au rugat și au plâns pentru copii și copiii n-au mai fost în viață. Părinții au trecut la odihnă, dar copiii s-au întors. Și mă gândesc ce bucurie va fi în Împărăția lui Dumnezeu când acești copii se vor întâlni cu părinții lor și rugăciunile mamei și a tatălui n-au fost uitate de Dumnezeu. Să contăm pe dragostea lui Dumnezeu că El ne va sprijini în procesul acesta, chiar dacă am făcut greșeli. O surpriză frumoasă va fi atunci. Vreau să mă îndrept către tine, Iemi, și trebuie să știe telespectatorii noștri că ești și capelan al penitenciarului din Iași. Din interacțiunea pe care ai avut-o cu oamenii de acolo, ai putea să ne spui, chiar oamenii aceștia ar trebui să fie văzut în felul acesta, scursurile societății, și să nu mai dai nicio valoare? Cum reacționează ei în momentul în care voi mergeți acolo, deschideți Scriptura, stați de vorbă cu ei, încercați să faceți reabilitarea aceasta? Poate că sunt unii oameni care regretă ceea ce au făcut acolo și chiar simt nevoia unei reabilitări, nu doar să sufere o pedapsă pentru greșeala pe care ei au făcut-o. Cum reacționează oamenii aceștia? Din punctul de vedere al societății, și din punct de vedere poate a unor oameni care au grijă de ei, ei sunt neimportanți și nevaloroși. Așa cum domnul Constantin Ciobanu spunea de penitenciarul de copii, însă rolul meu și rolul nostru celor care mergem acolo este să-i ajutăm pe acești oameni să înțeleagă că în ciuda ceea ce au făcut, poate chiar au mers până la crimă, da? Ei, dacă îl primesc pe Dumnezeu, dacă se pocăiesc de ceea ce au făcut și mărturisesc păcatul, ei pot să fie iertați. În dreptul lor se socotește care și cum n-ar fi făcut nimic, deși sunt niște consecințe care vor rămâne. Și chiar acolo, îngrădiți, ei pot să se întâlnească cu Dumnezeu și să cunoască adevărata libertate despre care vorbea și domnul Constantin Ciobanu. Și sunt oameni care răspund la inițiativele Eu mă bucur voastre? Că sunt oameni care din întunericul, descurajării, sunt unii oameni care se gândesc la sinucidere, sunt unii oameni care se gândesc că nu o să mai iasă niciodată acolo, îi mai apucă descurajarea, plânsul, lacrimile, însă
credem că noi mergând acolo cu ajutorul prezenței lui Dumnezeu a Cuvântului să reușim să-i scoatem pe acești oameni din această, eu știu, întristare, lipsă de speranță și de viitor. Și am auzit chiar și cazuri plăcute, ar fi trebuit să facă mult mai mulți ani pedeapsă, dar din cauza faptului că s-au întâlnit cu Dumnezeu și au găsit libertatea sufletului lor, mulți dintre ei astăzi sunt în libertate și sunt oameni de folos societății, oameni pe care poți să pui toată baza. Mulțumim tare mult pentru ce faceți acolo, mulțumim serviciul umanitar pentru penitenciară, pentru treaba care, treaba excelentă pe care aș vrea să spun acolo. Să fac o menționare, serviciul umanitar pentru penitenciară SUP pe scurt, sunt colaboratori de-ai noștri. Sunt pe serviciul capelanie, să ne bucurăm foarte mult că putem să lucrăm împreună. Da, iată echipe de oameni, da, merg acolo, nu este doar într-o singură direcție și știu că sunt și de la alte. Și biserici. Studenți, da. Sunt care merg acolo, da. Sunt echipe de studenți care servesc acestor oameni. Este foarte bine. Mă bucur tare mult de inițiativa unor astfel de oameni. Domnule Haci, erați dator cu un răspuns și vreau să-mi spuneți cum argumentați dumneavoastră inițiativa unor oameni de a merge la necunoscut să le vorbească despre Dumnezeu. Da? Și aici nu aș vrea să ne limităm la cei din penitenciare sau din detenție. Aș vrea să ne gândim la oamenii din oraș. Treci într-un oraș mare, treci într-o localitate și simți nevoia ca la un moment dat să iei o carte în mână, să iei Biblia în mână și să te duci la vecinul tău sau la oameni pe care nu-i cunoști. Am văzut tineri pe stradă care fac lucrul acesta, care împart literatură religioasă, care stau de vorbă cu oamenii. Ce-i determină pe oamenii aceștia? Este ceva care îi împinge de la spate? Au un avantaj material, financiar pentru care fac lucrul acesta? Ce ar determina pe unii oameni să meargă la niște necunoscuți și să le spună, uite, ai și tu șansa să te întorci la Dumnezeu, să fii mântuit și să-ți fie bine? În primul rând, ar trebui să fie dragostea pentru seme. Dacă tu ai experimentat mântuirea și ai primit darul acesta, l-ai descoperit pe Hristos și Hristos a făcut atât de multe lucruri pentru tine, tu nu poți să stai pasiv. Adică un om care îl descoperă pe Hristos va merge și va spune ce a făcut Hristos pentru el și celorlalți. Acum, gândiți-vă că marea trimitere din Matei, capitolul 28, este duceți-vă în toată lumea. Adică noi, motivația este Hristos. El ne trimite. Însă, de multe ori, vedeți că este transformat într-un fel de atitudine văzută cumva greșit, prozelitism. De exemplu, anumite denominațiuni sunt criticate pentru că fac lucrul acesta. De ce? Pentru că ei nu fac. M-a revoltat foarte mult cazul acelui șef ofițer din penitenciar care a spus de ce faceți pentru ei. Dar să nu uităm că asta e o mare problemă a societății românești. Noi nu reușim să integrăm pe oamenii aceștia. Dar dacă ar fi fost copilul lui, ar mai fi spus lucrurile acestea? Adică dacă ne-ar păsa și am înțelege că acești oameni sunt pierduți și sunt copiii lui Dumnezeu și sunt frații noștri, sunt copii care au nevoie de mântuire, n-am mai spune lucrul acesta. Dacă unul dintre copiii noștri ar fi în această situație în penitenciar și ar fi, nu știu, acolo pentru o crimă sau pentru droguri sau pentru ceva și ar fi și responsabilitatea noastră că n-am făcut ceva pentru ei, n-am mai spune lucrul acesta. De aceea avem o mare responsabilitate și cred că dragostea față de oameni și față de mântuirea lor este primul argument și prima motivație care ar trebui să ne ajute să exprimăm, să împărtășim credința aceasta și cunoașterea lui Hristos celorlalți. Domnule Constantin Ciobanu, vorbind despre paralela între ceea ce spune Mântuitorul Iisus Hristos și interpretarea pentru noi. Când femeia aceasta pierde banul, care este sub praf acolo, el rămâne totuși o bucată de argint, e valoroasă, chiar dacă e sub praf. Nu vorbeam odată despre o bancnotă găsită pe jos, călcată în picioare, banii românești, am impresia că și în Canada sunt tot de plastic, îl iei, îl speli și are aceeași valoare, nu se schimbă cu nimic. Chiar și banii rupți, poate puțin își pierd din valoare, dar banca îți poate da aproape toată suma valorată de acei bani. Ce vreau să spun este, în momentul în care femeia consideră că a pierdut banul și știe sigur că în casă l-a pierdut, mătura prinde lumina, deretică prin casă și nu se lasă, poate nici măcar nu doarme până când nu găsește banul. Vreau să vă întreb acum la interpretare. În familie se pierde un membru, oricare ar fi acesta. Ce ar trebui să facă familia? Ce ar trebui, ce activități sau ce acțiuni ar trebui să întreprindă în așa fel încât membrul acela pierdut să fie recâștigat?
cred că ar trebui să-l înconjoare cu dragoste dublă sau triplă sau eu știu cum, față de cât a fost până atunci. Deci mai multă dragoste. Mai multă dragoste, mai multă rugăciune la adresa lui Dumnezeu. Doamne, îl iubim atât de mult și vrem să fie cu noi în raiul Tău. Ne pasă de el și e prețios pentru noi. Nu vrem să lipsească de la bucuria veșniciei, să fie împreună cu noi. Aceasta în ce privește relația cu cerul. Iar în ce privește relația cu el, să creăm un climat de prietenie și de apropiere, încât el să simtă că îl iubim mult mai mult ca înainte. Dacă nu vom demonstra lucrul acesta, el s-ar putea să rămână nepăsător, ca șobanul care nici nu știa că și împotrivirea aceasta să persiste. Mi-aduc aminte un soț care trăia bucuria lumescului atât de mult, iar soția atât a fost persecutată de dânsa, de dânsul, încât a trecut prin necazuri grele. Soțul acesta, la un moment dat, trezindu-se din situația aceasta, a întrebat-o: da, de ce faci lucrul acesta pentru mine? Atâta bine îmi faci și eu îți fac atâta rău. Și a spus: m-am hotărât, dacă tu ai ales viața aceasta de 80, de 100 de ani, cât trăiești aici și ai respins raiul și bucuria veșniciei, vreau să te simți bine în anii aceștia puțini care vei avea de trăit aici, că tu ai pierdut bucuria veșnică. Și soțul, că a trezit dintr-un somn, coșmar, dintr-un așa, spune: cum? Dar eu vreau cu tine, dar eu nu se poate. Și atunci și-a revenit și a luat-o pe drumul cel bun. Iată, pot fi lucruri de genul acesta. Și aș vrea să spun telespectatorilor noștri ceva, și anume, noi din lumea aceasta, când va reveni Mântuitorul, nu vom lua nici case, nici mase, nici mașini, nici titluri, nici conturi din bănci. Vom lua un caracter frumos pe care Dumnezeu l-a cizelat în viețile noastre și l-a asemănat cu al Mântuitorului, și vom lua pe copiii noștri, vecinii și rudele care l-au primit pe Hristos. Atât vom lua de aici. În rest, totul, spune Scriptura, va fi distrus de foc și valoarea pe care Dumnezeu o dă sufletelor este ceea ce prețuiește înaintea Lui, nu lucrurilor. Deci să nu prețuim mai mult lucrurile decât sufletele. Să interesezi mai mult salvarea sufletelor și atunci suntem pe drumul cel bun. Mulțumesc foarte mult, domnule Lehaciu Nisip. Am găsit un sfat inspirat care spune cam așa: în momentul în care un membru al familiei, în mod special copiii, se pierd sau un copil se pierde într-o familie, spune că părinții ar trebui să se cerceteze pe ei, și așa interpretează comentatorul acela aprinderea luminii. Zice să se deschidă cuvântul lui Dumnezeu, Biblia, Sfânta Scriptură, care, unde poți lași pe Hristos să lumineze, să se cerceteze fiecare, să mărturisească fiecare păcat cunoscut și cumva o neglijență a lor față de acel copil. Și spune așa, se măresc șansele ca acel membru din casă pierdut să se poată fi regăsit. Cum comentați această afirmație și dacă noastră, ce opinie aveți despre această situație concretă? E foarte frumoasă această afirmație prezentată, pentru că mi-arată că eu am responsabilitate. Adică trebuie să ne dăm seama, să ne cercetăm pe noi înșine, să vedem dacă n-am greșit și noi. Pentru că în momentul în care cineva pleacă sau cineva se desparte de această relație cu Dumnezeu, s-ar putea să fie vina mea. S-ar putea să fi greșit eu. S-ar putea ca eu, în calitate de păstor, să mă vine când cineva pleacă. Asta înseamnă că eu trebuie să-mi dau seama, să cercetez, să fac cu responsabilitate, să aduc eu lumina, să aduc cuvântul lui Dumnezeu înaintea lor. Și dacă e vorba de familie, să nu uităm că ne spune foarte frumos în Isaia, capitolul 8, cu versetul 18, un gând care trebuie să-l spunem și să fie atitudine, să fie transformat într-o atitudine pe care trebuie să o avem. Iată eu și copiii pe care mi-a dat Domnul. Adică pasajul acesta spune că am o mare responsabilitate ca eu și copiii mei, ca cei pe care îi păstoresc, să fie câștigați pentru Hristos și pentru împărăție. Eu am cea mai mare responsabilitate și spune Dumnezeu că în ziua judecății, noi oameni cu responsabilitate, păstorii, de aceea îi critica Dumnezeu pe lideri religioși, pentru că erau lideri, aveau o mare responsabilitate, vor da socoteală de ceea ce s-a întâmplat, pentru că dacă este din vina mea, dacă cineva a plecat din vina mea, atunci
e vai și amar. Spunea Domnul Iisus Hristos că decât să-i facă pe unul dintre acești micuți să păcătuiască, mai bine să se atârne o piatră de mare, să fie, o piatră să fie aruncată mare. Mulțumesc foarte mult, domnule Constantin Ciobanu. Îmi pare rău să vă spun că s-a epuizat timpul și vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru participarea la această emisiune. Același lucru vreau să spun și pentru dumneavoastră, domnule Hacio Nisim. Mulțumesc foarte mult că ați fost cu noi și pentru răspunsurile deosebite pe care le-ați dat. Florin, îmi pare foarte, foarte bine că am făcut astăzi echipă și am discutat despre subiecte cât de esențiale, importante pentru familii și pentru societatea în care suntem. Mă bucur să știu că telespectatorii împărtășesc aceeași bucurie și să fie de utilitate informația pe care am transmis-o. Stimați telespectatori, ne adresăm și noastră. Credem că la finalul acestei emisiuni puteți să, eu știu, să sperați, să priviți cu bucurie în viitor sau chiar în viitorul apropiat, la cel care a făcut totul ca noi să fim găsiți și așezați în direcția cea mai bună. Dacă în casa noastră există un ban pierdut în momentul acesta, aprindeți lumina, deschideți cuvântul lui Dumnezeu, înălțați rugăciuni către cel care poate să facă mai mult decât gândim noi și cu siguranță priviți cu bucurie la ceea ce poate face Dumnezeu și mai puțin noi. Am convingerea că bucuria casei noastre se poate face așa cum este și bucuria cerului în care, așa, atunci când un singur om se întoarce la el. Până când ne vom întâlni data viitoare, vă spun la revedere, Dumnezeu cu noi!